Hei, salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars, iar acum vom face 14.000 de trofee. În același timp vom face și 100 de este și vom face și misiunea pe Dynamite. M-am încurcat în cuvinte, scuzați-mă. Ok, dar dacă mă gândesc pentru că ați văzut în vlogul anterior că mi-a picat gadgetul pe el și vreau să văd cum este noul gadget. Acesta este noul gadget pe el. Acesta ce mi-a picat mie acum este noul gadget pe el și de ce n-am net. În fine. Ua, nu! O să mor acum că nu merge netul. Dar de ce nu merge netul? În vlogul anterior mergea foarte bine, extrem de bine. Acum ce are? Na, lasă. Lasă așa. Dar nu prea pot să joc. Eu fără net nu prea pot să joc. Uitați că îmi ia din viață, rămân în fum. Sunt tristă pentru că, da, îmi reia din... Trebuie să merg pe... După cum s-a văzut, era gadgetul vechi pe Bo. Și, da. Mamă, câte sunt aici, dar de ce? Cred că mă cineva aici și nu le-a luat nimeni. Am venit eu acum să le iau. Oh my god. Bun. Nu! Lasă-mă în pace. Eu nu mi-am făcut superul deloc în meciul ăsta. Ok. Ok, vreau să dau un colt ăsta. Am crezut că e cioara. Dar aparent nu e cioara. E colt. Of, nu pot să-l omor pe ăsta. Și vine și robotul după mine. Nu. Of. Bun, am luat încă 3 de astea și o să omor pe ea. Nu 3 în momentul ăsta. Iuhu. Am pus și emojul cu Bo ca să se vadă că am câștigat. Este! Bo a câștigat. Bun, deci ne mai trebuie 30 de trofee fixe ca să câștigăm. Ok, o să pun pauză la videoclip, ok? Bun, am revenit. Direct în meci am intrat și da. Cred că acum am net, că... Dar pe bune, eu am făcut o chestie în care trebuie să ai net. Că puțin să mă bag în tufa asta și să-mi aprins netul. Dar i-a aprins. În fine, las așa. Dar nu pricep că... Mie nu-mi place când n-am net. Dacă câștig acum tot plus 10 trofee, ar fi bine, dar nu cred că am cum, pentru că aici e toată lumea. De ce am venit în centru, oare? Oare? De ce? Nu! Nu! Mă va omorâ! L-am omorât. Bun, încerc să... Shelly. Dacă dăm Shelly în mine, i-aș face superul extrem de rapid. Din 3 bucățele pe care le are, din astea 3 atacuri pe care le are ea. Ia să văd. LOL! Ok. Minus într-o. Vreau să
ceva să văd de ce oare nu am net. În fine, revin. Bun, am revenit și cred că acum, sincer, cred că am net. Ce Dumnezeu, de ce nu merge? De ce nu merge netul? De ce? E foarte enervant, mă credeți? Că pot muri oricând așa. Pentru că n-am net. Of. Trebuie să fiu atentă. De data asta mă voi ascunde numai în tufișuri. Voi ascunde în tufiș. Și voi sta numai în tufiș. Ha! Aici cred că îi voi aștepta pe toți cei care o să vină aici. Chiar dacă n-am avut net, am omorât o legendară. Cu brawlerul pe care îl câștigi la 3000 de trofee. Bun. El primul se bate cu robotul și o să-l bat pe el primul. Încerc. Firai tu să vii. În fine. Tot am pierdut. Nu n-am văzut atentă, dar sigur am pierdut. Of. Dar nu, chiar nu pricep ce are. Că nu mai suport. Și tu, handicapat-o, ce vrei? Hai, trage. Mai bine trage în asta. Hai, trage în asta. Trage în asta. Ce proastă. Ai tu skin-ul ăla care arată că nu ești nob cu Piper, dar eu nu știu neapărat ce să zic. Știi? Nu știu neapărat ce să zic, Piper. Dar mă lași odată în pace. Lasă-mă odată în pace. Am vrut să pun pe ăla furios. Dar l-am pus pe ăsta și aici o să mor, bineînțeles, pentru că... Revin când nu mai pierd. Sau când e ultimul meci. Până să ajung la 14.000 de trofee. Pa, pa! Bun, am revenit și după cum vedeți avem 13.990 de trofei. Dar jucăm la duo. Nu vom juca la solo pentru că nu prea vreau. Pentru că mi-e frică că am mai pierdut trofee dacă am pus pauză la videoclip. Dar să știți că cu Dynamite acum am jucat, când am pus pauză la videoclip, am jucat chiar foarte bine, fără net. Eu de obicei fără net, joc extrem de prost, dar se pare că nu și acum. Of. E în tufa asta, nu? Da, e în tufa, pariam că e în tufa aia. Că în tufa asta o vedeam dacă se băga. Și să-mi dau câtă gadget-ul aici. Pentru că merită. Merită. Vedeți? Nu. Am cam greșit. Firar. Voi reveni. Din nou. Bun, am revenit să jucăm.
De-abia aștept să deschid și megabox-ul celălalt. Poate îmi pică 6 iteme și îmi pică gadgetul pe... Sau Star Power-ul pe Shelly. Brawler nu prea am încredere pentru că mi-a picat deja Sprout. Și nu prea am încredere. Dar nu o să stau ascuns în fiș pentru că încă mai sunt 10 oameni, acum 9. Nu! Of, când mă găsește cineva trebuie să fug. Dar stau tot aici. Mai suntem 8. De-abia 8. Serios? Atât de puțin în atât de mult în atât de puțin timp? Serios? Aici este Mr. P. O chestia proastă este că nu am net bun. Mă înțelegeți? Și asta e cam grav. Dacă am înțeles. Revin. Bun, plus 5 trofee. Hai, încarcă-te. Bun, avem 6, ne mai trebuie 4 trofee. Bun. Bun. Revin când le fac. Bun, am revenit. Încă n-am făcut acele 4 trofee. Dar în fine. Bună. Bună. Ok, haide. Oh. De-abia aștept să fac acele 4 trofee, sunt așa entuziasmată, sau cum se zice cuvântul acela, nu pricep. Nu prea înțeleg. Cine se uită la mine? Și, da, n-am reușit să fac chestia aia cu netul. Bun. Dau în mijlocul tufei ca să-l prind. Trebuie să dau. Cred că l-am dat la o parte pe Nani cât de cât cu superul. Nu pricep de ce ai face asta, adică eu nu vreau să-mi pierd trofee. Dacă pierdem, acum o să-i dau lev. Și sigur o să pierdem. Da, am pierdut. Și nu... Eu nu vreau să-mi pierd trofee. Lev. Joc la solo, totuși. Cred că o să mă înjure. Ăla. Ok, au murit deja 2 și fix coechipierii mei au murit. Ce tare. Cred că s-a bătut cu ei. Are... Îmi arată că n-am net și cred că de asta o să mor. În ce tufă să mă ascund. O să mă ascund în asta. M-am băgat la fix. Cred că te ajut eu, frățioare. Te ajut eu. Cred. Hai că te ajut. În fine, eu am 4, așa că aș putea să-l omor, doar că nu-l nimeresc. Și faptul că nu-l nimeresc nu mă ajută chiar deloc.
să sparg ăstea ca să am 6. Să îi omor pe ăștia. Sunt mai multe. Greu să le sparg pe toate. De ce sunt mulți barley aici? De ce sunt atât de mulți barley aici? Bine, acum e clar. Fac alea 4 trofee, nu 4 trofee. Plus 10 trofee. Mamă! De-abia aștept. Bun, deci... Bun, am făcut 14.002 chiar. Bun, dacă nu pică nimic, sper să-mi dea măcar gemuri. Bun, vom scrie încă o dată codul Mădălin. Mădălin. Bun, și acum vom intra pe el. Bun, se învârte, se învârte, se învârte. Cred că nu am net, de aceea se învârte. Bun, nu mă voi uita deloc. Bun, cred că s-a deschis 5. Eram sigură că nu o să-mi pice 5, dar frate, nici măcar gemuri. Eram sigură că o să-mi pice 5, pardon. Dar frate, nici măcar gemuri. De ce? Măcar gemuri. Na. În fine, acesta a fost și vlogul de azi. Până aici v-am pupat. Pa, pa!